Hei, astăzi vreau să fac ceva diferit și anume vreau să încerc să fac un fundal muzical în timp ce comentez sau vorbesc sau stăm de vorbă despre un anumit citat. Și astăzi m-am gândit că la videoul anterior, care a fost foarte lung, de vreo 50 de minute, tot am frica aceasta că dacă pun o anumită piesă, cineva o să trezească și o să zică că e piesa lor și că e copyright și o să-mi dea video jos și munca mea se duce pe apa sâmbetei și așa mai departe, și așa că am zis că încerc să-mi fac eu muzica, doar că la fel se duce puțin din ideea că băi, mă pun în fața camerei, dau rec și fac un video și după aia trebuie să stau să editez, să caut piese și așa mai departe, și eu să încerc pe cât se poate ca în timpul în care eu, de exemplu, practic sau exersez, să fac aceste mici audio-uri pe care să le folosesc mai încolo pe sub tracul acesta de voce pe care l-auziți, care, din câte am înțeles, au destul de bine, deci mă bucur, poate facem niște ASMR. Așa, bun, despre ce vorbim astăzi? Vorbim despre un citat care spune că if you don't separate yourself from distractions, your distractions will separate you from your goals and the life you want. Și acum hai să vedem despre ce e vorba. Și o să-l traduc în română. Am zis că poate fac efort la un moment dat să le traduc înainte în română, dar cumva ele sună de bine în engleză încât mă gândesc că oricum este ceva pe care aproximativ toată lumea poate să-l înțeleagă. Și de asta cumva n-am tendința să le traduc în română și să le postez așa, să fac o poză în care să fie citatul scris în română, plus că cumva vreau să dau și credit autorului care l-a scris în engleză. Deci, dacă nu ne separăm de distragerile pe care le avem în viața noastră, în viața de zi cu zi, atunci aceste distrageri o să aibă ca scop să ne distragă de la lucrurile pe care ni le-am propus să le facem sau din lucrurile pe care am zis că la început de an, în acele rezoluții pe care le tot facem, o să slăbesc, o să merg la sală, o să învăț germană, o să petrec mai mult timp cu părinții, o să-mi iau un câine, o să fac foarte multe chestii. Și dacă stăm să ne gândim, începuturile de an sunt foarte interesante pentru că de multe ori vrem să încercăm să facem lucrurile pe care nu le-am reușit în anul trecut, sau poate vrem să ne adresăm nemulțumirile pe care le avem față de noi sau poate față de alții. Poate vreau să spun, băi, vreau ca anul ăsta să petrec mai mult timp cu Maria, sau vreau să, nu știu, să le spun celor dragi mai mult că iubesc, sau astea sunt lucruri pe care le experimentez în anul trecut și de obicei la începutul anului ne apucă pe noi această stare de a spune, băi, ce vreau să reușesc sau să realizez anul ăsta. Și cu cât sunteți mai organizați, cu atâta puteți să vă faceți un plan. De exemplu, Toma este foarte organizat, zice că băi, vreau să fac videourile astea pe luna asta și după aia vreau să postez așa și așa, și mă uimește mereu organizarea lui, pentru că mă zic, băi frate, omul ăsta chiar are un plan și după aia îl vezi că și muncește conform planului respectiv și după aia vezi și rezultatele. Și stau și mă gândesc că poate aș vrea și eu să fac chestia asta. Și acum să vedem despre distrageri. Ce sunt distragerile? Distragerile sunt în mare parte oameni. Ce zic oameni? Pentru că eu sunt, contrar aparențelor, o fire destul de singuratică și anume sunt introvertit și la finalul zilei oamenii mă obosesc. Deși spuneam în video anterior, dacă ați avut răbdare să vă uitați la el, că îmi plac oamenii, sunt pasionat să văd ce gândesc, ce vorbesc, cum abordează diferite situații, ce aș putea să învăț de la ei, cum trecutul lor influențează foarte mult modul în care ei au decizii și cum o vorba a cuiva care pe mine mă afectează într-un fel, pe ei afectează altcumva. Și lucrurile astea mă pasionează, mă fac să vreau să petrec mai mult timp vorbind cu cineva și atunci mă gândesc că, băi, vreau să știu ce fac alții, cum gândesc. Și o să ziceți, păi da, dar lucrurile astea nu cumva te țin departe de tine, adică trebuie să-ți pese ce fac alții? Nu, trebuie să-mi pese cum ceea ce fac eu, la fel, influențează alți oameni și viața altor oameni, dar uneori avem nevoie de confirmarea asta, de afirmarea asta, că băi, ce faci e bine, îmi place munca ta, îmi plac videourile tale. Sper că vă plac, dacă vă plac dați-mi un like, nu știu, habar n-am. Și distragerile astea apar din lucruri bune. De cel mai multe ori nu ne distrag lucrurile rele. Da, poate zicem că, bă, mi-a zis cineva de serialul ăla nou, nu știu ce ar fi pe Netflix acum nou, dar Emily in Paris, as an example. Și zic, băi, mi-a zis, că
bă, e foarte fain și că s-a uitat într-o zi sau în 2 zile l-a terminat, l-a gătat, ca să folosesc un termen din Ardel așa, și e foarte mișto, povestește, imagine fain, e fain filmat, în funcție de ce prieteni ai și în ce cercuri de prieteni te învârți. Dacă ești la actorie, zici, mamă, ce frumoase erau cadrele și ce mișto erau tranzițiile și după aia ce bine a fost din punct de vedere actoricește și așa mai departe. Și asta se distrage pentru că, vezi tu, lucrurile astea poate să fie bune, dar poate să fie rele și de obicei dacă ajungem să ne gândim, bă, lucrul ăsta îmi place sau mă aduce valoare asupra mi-aduce valoare mie și după aia creierul nostru, pentru că nu știu exact ce înseamnă procrastination, pentru că l-am văzut în foarte multe videouri pe YouTube, dar mă gândesc cumva că este ideea asta de a nu face treabă, dar să te afli în treabă. Pentru mine asta cam înseamnă și eu fac asta de multe ori. Când mă întreabă cineva ce ai făcut azi și zic, bă, să vezi mă că am cărat niște chestii și după aia m-am dus și am ajutat pe mama și după aia am filmat și după aia am avut job și după aia am avut și la facultate și nu zic că lucrurile nu-mi umplu timpul din ziua aia. Dar cred că cel mai important lucru pe care ar putea să-l spun despre ziua respectivă este faptul că, bă, astăzi am lucrat la visul meu. Și restul sunt detalii. Pentru că dacă stăm să ne gândim, restul sunt distrageri. Și zici, da, mă, David, dar viața asta e importantă? Adică gen lucrurile alea, jobul, școala sunt lucruri importante în viața ta. Și eu o să zic că nu. Sunt importante, dar practic dacă tu ai un scop și vrei să ajungi independent financiar până la vârsta de 30 de ani și nu mai vrei să mai lucrezi sau să mai ai un job, atunci te gândești, bă, ce fac ca să ajung acolo? Deci, practic, cu timpul meu pe care l-am, deci, practic, am, să zicem, 16 ore de a fi treaz în fiecare zi, în considerentul în care dormim 8 ore pe zi, atunci am 16 ore în care 8 dintre ele în mare parte le muncesc. Dacă stați în București, în mare parte, cam 2 ore stați în trafic ca să ajungeți la muncă, mulțumim pandemiei că ne ține de acasă pe unii dintre noi și atunci stăm și ne gândim, bă, frate, mai îmi rămân 6 ore în care să fac ceva. Mai mănânci, mai ai asta o oră, mai stai pe social media, mai ai și asta o oră, dacă ești chipsuit, dacă nu mai stai 3 ore. După aia mănânci, dar poate și gătești, să zicem, vrei să mai faci un workout, mai durează și asta o oră sau mai mult dacă trebuie să te duci la sală și asta este foarte ciudat pentru că vezi, sunt foarte multe lucruri care sunt bune. Dar întrebarea este, am zis că scopul era să ajungem independenți financiar până la vârsta de 30 de ani. În mare parte nu prea poți să ajungi independent financiar până la vârsta de 30 de ani pentru că jobul tău, să zicem că e plătit undeva dintre 2000 de lei până la vreo, hai să zicem, 17.000 de lei. Nu cred că am un prieten mult mai șmecher de atâta care să facă mai mult, deși am anumiți prieteni, dar au învățat foarte, foarte multă carte și au avut și un fel de noroc și au luat decizii de bune la timpul potrivit și atunci da, face anumiți bani, dar să zicem că faci undeva la 5.000 de lei pe lună. 5.000 de lei pe lună, dacă stai singur, se duc mare parte pe chirie și după aia mai și mănânci, îți mai permiți ceva, dai bani pe un abonament de telefon, de televiziune, dacă ai timp să te uiți la televizor, după aia a mai apărut nu știu ce chestie pe care vrei să o iei, la fete e mai grav pentru că vor să-și ia haine non-stop, bine și unii băieți au boala asta, mi-mi place să-mi iau Adidas, deci cumva, nu știu, e o boală, dar reprezintă alegeri pe care noi le facem și cumva mă gândesc că dacă aș fi mai chibzuit cu timpul meu și cu alegerile astea pe care le fac, dacă n-aș mai fi așa responsive și nu știu dacă e cel mai bun termen, dar dacă n-aș mai răspunde la toate lucrurile, băi, uite, și-a luat la aia, poate am și eu nevoie, uite, de exemplu, în ultimul timp mă gândesc să-mi iau o trotinetă electrică, mi se pare foarte utilă, foarte bună, dar în același timp fac școala de șoferi și mă gândesc că dacă fac școala de șoferi, atunci, bă, ce rost are să mă iau trotineta electrică? Da, văd utilitatea, da, cumva fac o investiție ca bani în școala de șoferi, ceea ce înseamnă că la un moment dat să ajung să conduc mașina, ca să devin din ce mai bun la asta, să prind încredere, ar trebui să conduc mai mult mașina, deci practic cumva utilitatea, mamă ce repede vorbesc, cred că n-ar trebui să mai cânt, așa, practic cumva utilitatea acelei trotinete nu o să fie chiar atât de mare, pentru că o să fiu încântat de mașină și de libertatea pe care mă oferă mașina și faptul că pot să mă duc la mare sau pot să mă duc oriunde vreau eu într-un timp destul de scurt, mult mai repede decât ajunge cu trotineta și ar fi și o experiență nouă, dar probabil de care o să mă plictisesc. Deci,
vreau să devin independent, am zis că ăsta e scopul. Și atunci, independența financiară în România, în mare parte, înseamnă un side hustle. De fapt, în cam toate locurile din lume înseamnă un side hustle. Și ce înseamnă side hustle? Înseamnă să ai pe lângă jobul ăla ceva pentru care tu lucrezi. De multe ori, acest side hustle poate să revină din cursurile pe care le faci. De exemplu, eu lucrez la un call center acum, da? Ofer suport tehnic unei firme din America, de telefonie, televiziune și așa mai departe și, practic, ajut oameni. Nu sunt pregătit în direcția asta, practic am avut un training la job, dar vreau să zic că școala mea, ceea ce studiez eu și anume International Business, cu predare în engleză, asta înseamnă că la un moment dat o să fac afaceri, o să învăț despre cum merge economia, despre marketing, despre multe lucruri pe care nu le folosesc la job. Deci, cumva, să zicem că dacă termin facultatea în vreo 3 ani și eu deja am 26 de ani, nu o să prea pot eu să ajung la independența aia financiară, pentru că în mare parte nu o să pot să ajung să am o vechime ca să iau un job care să fie bine plătit și independența financiară, după cum spuneam, mare parte din banii 5.000 de lei pe care să zicem că i-aș câștiga, nu o să mă ajută să pun deoparte, să mă ajute să pun deoparte îndeajuns bani cât să pot să fiu independent financiar. Și acum vă întreb, dacă cam care ar fi suma? Pentru că după aia ai o idee, vreau să devin independent financiar, dar dacă ești serios cu chestia asta, spui și o sumă pe foaie sau cel puțin ai un plan. Zic, investesc în asta, investesc în stock market sau investesc în cripto sau investesc lucruri care poate pot să mă ajute. Deci, practic, în timp ce eu muncesc, aceste investiții cresc cumva și dacă mă duce capul și pot să investesc mai bine, cu atât mai bine. Dacă nu, o să fiu cumva greedy și o să-mi cumpăr o mașină nouă și o să zic, mamă, ce mișto, am câștigat de cripto 25.000 de euro și mi-am cumpărat o mașină nouă și toți banii, sau de fapt toată investiția aia stagnează sau o închidem în ceva care cu siguranță nu ne va produce înapoi bani. Deci, distrageri, da? Este o distragere bună. Da, am muncit, au fost banii mei pe care am investit și cumva merit eu să mă răsplătesc pentru ceea ce eu am făcut, că cu sudoarea mea, cu timpul meu m-am stat, eu nu m-am dus cu băieții afară ca să mai pun încă 100 de euro, pentru că atâta mă costa consumația, mai pun încă 100 de euro, mai investesc și după aia când am mașina asta cumva o să arate că mai țineți minte voi fraierilor când eu nu ieșeam cu voi și eu de fapt munceam și cumva zice că e bine, poți să faci și asta, dar eu sunt de genul că, dacă vreau cu adevărat să nu mai muncesc după, pentru că tu practic o să muncești pentru că ai de plătit la mașina aia și mașina aia consumă mai mult decât o mașină mult mai ieftină, de fapt nu neapărat, dar care se strică mai repede, dar se întâmplă multe lucruri și practic tu nu ai parte de banii aia, dar gândește că dacă la 25 de ani ai avea 25.000 la 30 de ani să zicem că ai avea 25.000 de euro pus deoparte și în condițiile în care tu ai casa ta, nu plătești chirie, parcă ai niște bani, parcă poți să-ți iei liber un an, poți să-ți iei liber poate 2 dacă nu vrei să cheltuiești foarte mult. Și atunci poți să faci ce vrei tu, să investești în timpul tău. Și de multe ori eu mă gândesc să fac chestia asta în mod serios, să investesc în canalul meu celălalt de YouTube în care predau lecții de chitară. Știu că când 4 acorduri de vreo jumătate de oră, dar nu contează, și predau chitară și vreau să învăț cât mai mulți oameni la chitară, ceea ce înseamnă că oricum oamenii se duc la curs de chitară și plătesc profesori și practic aș putea să câștig și din asta. Am o comunitate online, am oameni care se uită la lucrurile pe care le postez, deci practic cumva ar fi easy money, să zic așa. Pentru că am muncit, dar nu poate să-mi zică nimeni că n-ai muncit sau produsele tale sunt de o valoare slabă, ca să nu zic un alt cuvânt, și îmi permit să fac chestia asta. Dar oare este chestia asta sustenabilă? Oare chestia asta mă va duce în punctul în care la 30 de ani, 35 de ani, poate când o să am o familie, să zic, eu nu trebuie să mai muncesc pentru că sunt fericit, uite, pot să am grijă de familia mea, pot să investesc, pot să am grijă de copiii mei, să le iau tot ceea ce ei au nevoie, să am grijă de soția mea, prietena mea, iubita mea, whatever, să-mi permit o vacanță. Pot oare să fac chestiile astea sau trebuie din nou să muncesc? Pentru că, vedeți, calitatea vieții noi ajungem să supraviețuim. Și ziceam de distrageri. Distragerile sunt toate achizițiile nenecesare sau inutile, nu știu dacă există nenecesar, dar inutile există, pe care noi credem că sunt justificate. Mi-am luat un televizor mare, nu știu dacă pot să întorc camera, nu pot să întorc camera. Un televizor mare, extrem de mare, OLED foarte mișto și se vede excepțional. Vreau să vă spun că cred că în ultima lună de când l-am, am petrecut undeva la, hai să zicem, 40 de ore dintr-o lună întreagă să mă uit la el. Nu am timp, pentru că trebuie să-l plătești și practic dacă îl plătești trebuie să muncești, dacă muncești
dai timp în chestia asta. Și după aia ziceam că am facultate și am multe activități și vreau să fac acest side hustle, și atunci nu o să mai apuc să mă mai bucur de lucrurile în care investesc, ceea ce înseamnă că dacă eu nu investeam în acest televizor, care a fost undeva la 1000 și ceva de euro, da? Eu practic aveam acei bani să investesc în ceva care putea să-mi aducă mai mulți bani. De exemplu, investeam într-un business, investeam în cripto, investeam în stock market, puneam niște bani deoparte, da? Am un fond de economii în care pot să de care pot să mă folosesc în momentul în care am vreo problemă. Deci, practic, era o investiție înțeleaptă, pentru că această investiție nu mi-aduce acum un return of investment. Toma ar ști să explice chestia astea mult mai bine, da? Hai să mai schimbăm și gama. Da? Deci, practic, lucrul în care eu am investit nu mi-aduce așa de multe beneficii, ceea ce înseamnă că nu mă ajută așa de mult în ceea ce privește scopul pe care îl aveam, da? Ziceam că vrem independență financiară. O să mă țin de exemplu ăsta până la final. Sau probabil o să dau altul acum. Vreau să petrec mai mult timp cu persoanele iubite, da? Bun. Deci, ziua mea are muncă, are facultate. Ce mai are? Mai are mâncare, mai are transport, dacă trebuie să am transport. Mai lucrez la side hustle-ul ăsta, ceea ce înseamnă că alte foarte multe ore, da? De exemplu, filmez, da? Filmez acum, durează 19 minute acum pe timer, da? Sunt 19 minute pe care, la un moment dat, după aia mai durează încă pe atâta să editez, după aia încă pe atâta să se renderească și după aia, practic, s-au dus încă o oră jumate din viața mea sau din orele alocate în ziua respectivă și cum ajung eu să am scopul meu. Am zis că these distractions will separate you from your goals and the life you want, da? Deci, practic, eu am zis că vreau să petrec mai mult timp cu prietenii sau cu persoanele iubite și atunci eu m-am îndepărtat de chestia asta. Am făcut eu oare lucruri rele sau reprezintă, sau oare viața noastră are mai multe goals-uri, nu știu cum să zic asta, lucruri pe care vrem să le atingem, things you wanna... Păi e foarte rău, la un moment dat o să fac video și în engleză și vă rog frumos să mă iertați, dar este imposibil să gândesc în română în momentul în care eu vorbesc 15 ore pe zi engleză. Dar, revenim. Deci, înseamnă că avem mai multe scopuri și atunci cum le îmbinăm? Care este balanța? Cum le cântărim, să zicem, băi, ce e mai important, ce e mai puțin important? Sau cum le fac pe toate într-o zi? Ideea este că nu le facem pe toate într-o zi și lucrul pe care l-am învățat cel mai mult în 2020, dar și în anul acesta, este să spunem nu. Zice cineva, băi, vrei să ne uităm la chestia aia sau vrei să mergem acolo și eu sunt, băi, aș vrea să petrec timp cu omul ăsta, dar parcă cumva mă duce mai departe de chestia aia, dar nu l-am mai văzut de mult, dar poate o să fie fain, dar poate o să mă simt bine și parcă m-aș simți bine pentru că sunt foarte trist și foarte obosit și parcă cumva o gură de aer m-ar ajuta. Și după aia îmi dau seama că ajung în weekend, se termină săptămâna și văd că eu nu sunt mai aproape de lucrul ăla pe care mi l-am propus și devin mai trist. Deci am fost puțin fericit că am ieșit acolo sau că am făcut chestia aia și după aia tot trist sunt la finalul săptămânii sau când ajung să fac o introspecție, să văd ce am obținut în ziua respectivă sau în săptămâna respectivă și acum stăm și ne gândim că, bă, cumva fiecare alegere impactează lucrurile pe care le facem. La fel și cu jobul. Muncești 11.000 de ore pentru că ai un job, ai un șef, ai ceva pe care vrei să-l faci, să-l obții. Și întrebarea este, oare scopul ăla este doar ca să ai niște bani, să ai o casă, să faci o familie sau scopul ăla este cumva să poți să trăiești mai mult? Și o să ziceți, băi, poate nu m-am gândit niciodată așa, dar eu mă gândesc la asta, mă gândesc non-stop și vreau să vă spun și o să las chitara puțin pentru că sunt puțin distras de ea. Altă distragere, e o distragere bună pentru că cumva până acum am avut am avut ceva, un background fonic, habar n-am, melodic, în fine, uite, și m-am distras. Distragerile bune, wow, și chiar aveam o idee foarte bună și nici nu pot să dau înapoi ca să mă uit, ca să pot să reiau. Poate vreau să fac bine, o să reiau altă idee, nu știu. Poate vreau să fac bine în sensul în care vreau să-mi iau casa asta, vreau să, dar nu pot să trăiesc și practic eu cumpăr cu banii pe care îi fac sau cu lucrurile pe care le obțin, cumpăr timp, da? Și eu m-am gândit așa, dacă reușesc să-mi pun 10.000 de euro deoparte, asta înseamnă că dacă mi-atribui undeva la 500 de euro pe lună să pot să trăiesc, ceea ce ar fi cumva posibil pentru mine, aș avea undeva la 20 de luni în care aș putea să fac ce vreau eu. Ce vreau eu însemnând să lucrez la ceea ce eu cred, da? Și practic eu nu mai stau în modul în care eu supraviețuiesc, gen muncesc ca să mănânc, ca să am unde sta,
în care ordine vreți voi, ca să am unde sta, ca să pot să trăiesc și următoarea zi. Nu, eu nu gândesc așa, pentru că eu vreau timpul meu înapoi. Mi-aduc aminte foarte mult când m-am angajat prin octombrie, făcusem și COVID, sau eu sunt sigur că am făcut COVID și mă simțeam foarte rău și nu mai vedeam luminița la capătul tunelului, pentru că nu mai erau cântări, îmi dădusem un deadline în care dacă în 2 luni nu se întâmplă nimic cu muzica, vreau să mă angajez și nu îmi răspundea nimeni la niciun interviu, la CV-ul meu și era foarte greu să vezi un CV gol unui tip care cred eu că am destul de multe calități, știi? Și mă gândeam, wow, păi n-am făcut nimic, școala n-am terminat-o și începeam să reproșez o grămadă de lucruri, știi? Și e greu când nu mai produsesem eu, de fapt, bani de vreo 8 luni, era cumva ciudat, stăteam pe banii alor mei și mă gândeam, băi, acum trebuie să muncesc și cum o să fie și dacă... Și după aia am început să gândesc lucrurile, să gândesc jobul din perspectiva mea, cum gândeam freelancing, cum gândeam lucrurile pe care le făceam eu pentru mine, mai mult sau mai puțin. Asta este altă discuție. Și atunci am zis, mamă, dacă nu o să fiu unde ajuns de bun, dacă o să supăr șeful, dacă nu o să ating targetele, dacă nu o să termin treaba, dacă o să greșesc și o să se zică, nu vreau să dezamăgesc pe nimeni. Și după aia am ajuns la job și am făcut scandal pe acolo foarte urât, pentru că aveam impresia că informația care mi este dată nu este cea mai bună, pentru că eu sunt autodidact și în mare parte învăț toate lucrurile singur și cumva încerc să învăț lucrurile în așa fel încât să pot să le explic și altora, oameni să înțeleagă ceea ce fac, să înțeleagă pentru ceea ce dau banii și așa mai departe și era foarte greu, foarte complicat, eram distrus pentru faptul că lucrurile care se întâmplau la job nu erau principiale, nu erau conform lucrurilor cu care eu eram obișnuit și mă gândeam că băi, ce am ajuns să fac și totuși jobul ăsta trebuie să-mi aducă niște bani, da? Și practic o să dau din timpul meu și după aia număram orele, deci vreau să vă spun că este un job, o să vorbesc la un moment dat ce job am sau ceva, nu știu, o să pun eu un titlu și era groaznic și stau și mă gândesc și fac un calcul la toate orele pe care le investesc în chestia asta, care vreau să vă spun că în mare parte în afară de vorbit engleză în fiecare zi și a reușit să vorbesc cu oamenii, să comunic anumite chestii și cum să aflu informații cât mai rapide punând întrebările potrivite, lucru pe care eu îl făceam înainte în ceea ce privește oamenii, relațiile și de unde au problemele. Am ajuns să învăț cum să fac chestia asta într-un anumit cadru, de exemplu, dacă ai o problemă cu internetul, să știu ce întrebare aș putea să spun ca să identific cam ce ar putea cauza chestia asta și așa mai departe. Ceea ce face și doctorul când ne întreabă cum te simți, când a început și ce se întâmplă. În fine, și lucrurile astea mă măcinau non-stop și mi-am dat seama, stai puțin că lucrez atât de mult pentru visul altuia, mă rog, pentru banii companiei este și eu sunt plătit, I'm underpaid și alții beneficiază de munca pe care eu o ofer și nici asta nu e așa de bună pentru că nici măcar nu se potrivește cu principiile pe care eu le am și erau de multe chestii care mă măcinau și cumva aveam impresia că eu iau înapoi, nu că câștig niște bani care o să mă ajute să plătesc, să-mi susțin familia, să pot să îmi plătesc facultatea și așa, erau de multe chestii și mă sufoca acest gând. Și după aia mi-am dat seama că totuși în timpul pandemiei și dacă lucrul ăsta nu se întâmpla, eu nu deveneam mult mai atent la lucrurile pe care le fac. Pierdeam foarte mult timp. Nu m-am uitat la seriale în pandemie, dar m-am jucat destul de mult la calculator. Am mai filmat niște clipuri, dar m-am jucat în mare parte. Stăteam și pierdeam timp pe YouTube, uitându-mi la tot felul de tech reviews și pentru că asta e o pasiune de-a mea să mă uit la gadgeturi și chestii și mă uitam la ele și erau numai chestii pe care nu puteam să mi le permit și nu aveam nici cum să mi le permit, având în vedere că nu produceam niciun ban. Și practic era un timp pe care nu-l foloseam la nimic. Și acum râvnesc să am timpul ăsta, dar îmi dau seama că cu cât am o grămadă de link-uri la care trebuie să mă uit și Andrei, Toma, dar atât și Rusu, îmi trimit o grămadă de link-uri cu podcast-uri, cu oameni care vorbesc fain, cu idei fain de dezvoltat, cu tutoriale la anumite chestii pe care aș putea să le învăț, cu melodii, și dau click pe ele și după aceea zic, stai puțin că asta mă oprește din procesul meu creativ și eu vreau să fac mai multe chestii și vreau să dau înapoi și uit să mă relaxez, știi? Și de ce? Pentru că sunt foarte speriat de faptul că am avut multe distrageri care m-au dus în alte locuri în care eu nu mă mai regăseam și nu mă recunoșteam pe mine. Și de unde ziceam, if you don't separate yourself for your distraction, your distraction will separate you from your goals and the life you want. Deci, revenind la ideea de bază, să zicem, vreau să fiu independent financiar la 30 de ani, dacă eu mă las distras de fiecare om care zice, hai să ieșim în oraș, că nu ne-am mai văzut de mult și hai să facem aia și o să zic, ok, hai să mergem. Dar întrebarea este când mă întorc eu acasă din oraș o să mai lucrez încă 2 ore cât le-am pierdut, cât le-am investit în ceea
cealaltă chestie care să zicem că m-a făcut să mă simt mai bine sau m-a ajutat să dezvolt diferite idei sau să mai văd ce mai face o anumită persoană. Oare mai muncesc după sau zic, bă, asta e, a fost o zi, a fost bine, m-am distrat, că știi, ajungi în oraș, mai bei ceva, te relaxezi, te moleșești și după ce pești ceva, ați văzut că vă ia somnul, cel puțin pe mare parte dintre noi ne ia somnul și nu mai faci nimic. Și practic este o altă zi care se duce în detrimentul tău, în detrimentul scopului tău. Vrei să slăbești. Mă chinui chestia asta, nu neapărat că mă chinui, mi-aș dori, îmi doresc de foarte mult timp, dar, de exemplu, e un lucru pe care eu aș vrea să-l fac. Dar nu iau nicio acțiune. Pentru că îmi dau seama că pentru a putea slăbi, pe lângă sportul și alimentația potrivită, trebuie somn. Și eu nu am somn, adică nu am unde să pun orele de somn. Ceea ce înseamnă că toată tragerea mea, toată voința mea de a slăbi, practic se pierde pentru faptul că sunt foarte obosit mereu. De ce? Pentru că spuneam că dorm foarte puțin, lucrez până dimineața, după aia dimineața de obicei ori am niște cursuri, ori am anumite chestii, ori o să am radio, ori o să am niște chestii care se vor întâmpla și practic nu o să pot să mă odihnesc atâtea ore cât am nevoie ca corpul meu să se recupereze. Practic, dacă o să fac sport, o să fiu din ce în ce mai obosit și nu o să ajung niciodată să fac ce trebuie. Și ca să pot să muncesc, ajung să pun alimente nepotrivite, care au zahăr sau care un cola sau ceva, care să mă facă cât mai mult să pot să trec ziua respectivă. Nu sunt mare băutor de cafea, deși de când am început să lucrez, mamă, ziceam că mai și când, asta e, mă iertați voi. De când am început să beau cafea, era ok, doar că nu vreau să devin dependent de asta. Și vedeți voi, lucrurile astea mă fac să nu mă țin de scopul ăla. Vreau să slăbesc, da? Sunt atât de mulți factori externi și atâtea decizii pe care trebuie să le iau. Vorbeam înainte, în video anterior, că în mare parte iubirea este despre decizii. Și sunt distrageri. Există distrageri bune și distrageri rele. Și altă chestie, cum puteți să le sortați, în sensul, băi, vine cineva, băi, să mergem la un fotbal. Întrebare, mie îmi place fotbalul, da sau nu? Bine. Poate să fie mișcare? Da, poate să fie mișcare. Pot să mai fac bonding cu people, pot să mai mă întâlnesc cu alți oameni, da, ar fi ok, mai schimb niște numere de telefon, mai întâlnești, te mai distrezi, da? Dar. Și acum o să zici, dacă gândești așa, nu o să mai faci nimic. Dacă mă duc la fotbal și eu alunec și îmi rup mâna, eu mai pot să mai filmez, pot să mai cânt, pot să mai muncesc, pot să fac o grămadă de alte chestii? Nu prea, ceea ce înseamnă că o să-mi dau delay. Ceea ce înseamnă că cumva acea ieșire la fotbal, pe cât de benefic ar putea fi, pe atât de puțin bun ar fi cu scopul meu final. Și stăm acum și ne gândim că bă, da, dacă trăiești viața așa numai cu ce e de făcut și cu ce nu e de făcut și dacă le cântărești pe toate, unde o să ajungi? Da, am zis că am un scop bine definit. La 30 de ani vreau independență financiară. Bine, cred că nu e cel mai bun termen. Vreau să mai muncesc, în mare parte să muncesc la ceva pentru cineva, într-o companie. Aș vrea să muncesc pentru mine, normal, toată viața aș vrea, pentru că munca e faină. Dar, și atunci, am un scop bine definit și în care dușmanul meu cel mai mare sunt eu. Spuneți-mi și mie, când are cineva treabă cu voi? Nu prea nimeni treabă cu voi, adică oamenii nu pot să zică, băi, știi care e faza, trebuie să vii să te întâlnești cu mine, că eu sunt prieten cu tine și tu. Vorbeam ieri cu cineva și spuneam, băi, eu nu trebuie să dau explicații nimic din ceea ce fac eu. Și a luat-o cumva personal, în sensul că, bă, cum adică, că bine că ești tu. Băi, nu trebuie să dau explicații, dacă eu nu vreau să răspund la telefon, nu răspund la telefon. Dacă nu vreau să vorbesc, dacă nu vreau să ne vedem, dacă... Eu nu trebuie să dau explicații pentru lucrurile astea, pentru că tu după nu stai cu viața mea, tu nu stai cu deciziile mele, tu nu ai niciun scop. Dacă tu nu faci ceva sau dacă, de exemplu, tu ți-ai făcut treaba și la un moment dat noi nu avem același program. Asta e chestia pe care am văzut-o cel mai mult în ultimul timp. Eu nu am același program cu oamenii din jurul meu, cu prietenii mei. Oamenii muncesc dimineața până undeva la 5, 6, 7, da, și după aia ajung acasă, mănâncă și nu știu ce. Sau unii care nu muncesc și fac alte chestii, au business-uri și chestii, au niște întâlniri, vorbesc, stau pe niște call-uri și după aia... Păi da, dar eu muncesc până dimineața, dorm când apuc, după aia am și școală, după aia și tu ești odihnit în mare parte. Nu ai programul meu și, vedeți voi, sunt un sac de ăsta de emoții în care sunt așa gen foarte irascibil și totuși foarte... Aș vrea să fiu și fain cu oamenii, aș vrea să și petrec timp cu ei, aș vrea să investesc și în prietenii, după aia îmi dau seama că dacă stau și mă preocupă asta prea mult, după aia o să ajung să-mi dau delay la return of investment, aș putea să zic, pentru că, vezi tu, degeaba trag astăzi 7 clipuri și după aia nu mai filmez, pentru că
disciplina este bună, a fi consistent sau constant, da? Constant în ceva este foarte bine. Lucrul ăsta nu are valoare dacă eu nu fac lucrul ăsta în mod normal. Și nu poți să fii constant dacă tu te lași după cum bate vântul, da? Dacă bate vântul, băi, stai puțin că mi-ai la că fac aia, hai să mă duc să fac și aia, sau dacă cineva, sau dacă îmi scrie, am învățat foarte mult să-mi pun telefonul pe airplane, știu că pare cea mai ciudată chestie și poate cumva egoist, dar când vreau să fac ceva, vreau să mă uit la un film, îmi pun telefonul pe airplane. Bă, știi care e faza? Nu o să moară nimeni. Și dacă moare, bă, îmi respect timpul sau nu respect timpul? Că o să ziceți, bă, da mă, e ciudat. Eu muncesc foarte multe ore pe zi, eu muncesc pentru visul meu, tu faci chestia asta pentru tine? Sau faci școala și s-a terminat? Sau te duci la sală și faci școală și s-a terminat? Sau te duci la sală și te duci la muncă și s-a terminat? Dacă îți trăiești viața așa, n-am nimic cu tine, bravo, sper să fii fericit, sper să găsești pe cineva care te iubește, să faci o familie, sau dacă ăsta e scopul vieții, sau dacă nu să te îmbogățești, sau dacă nu să fii foarte fericit cu tine însăți, să călătorești, să faci ce vrei tu. Nu am nimic cu oameni, deci eu nu judec alți oameni. Dar din păcate eu n-aș vrea să fiu identificat cu chestia asta. Eu vreau să vorbesc cu oameni care gândesc, care sunt inovativi, care vor mai mult de la ei și de la viață și de la relațiile pe care le au cu alții. Și cam asta sumarizează cam abordarea mea. Că ziceți, bă, dar cum ar putea să vorbească ăsta, vorbește de 40 de minute despre un citat. Da, pentru că citatul ăsta, if you don't separate yourself from your distraction will separate you from your goals and the life you want. Cam așa mintea mea descompune acest citat și zice, bă, unde se aplică chestia asta în viața mea? Păi, eu fac asta atâta timp, intervine asta, bă, și cu internetul și cu telefonul e așa de ușor să-ți intre o notificare și după aia să intri pe TikTok și după aia să te mai puțin la cripto, să vezi ce să mai fac cu investițiile tale și după aia să mai dă nu știu cine mesaj și nu mai ajungi să faci, pierzi 5 minute, 10 minute, 2 minute. Dacă aveți impresia că 2 minute nu contează, dacă erai foarte concentrat la ceva, acel 2 minute, după cum ați văzut, cântam și la un moment dat mi-am pierdut firul de idee, a fost 3 secunde care mi-au luat tot gândul. Dacă aveți o idee faină pe care nu apucați să o notați, nu o să vă mai întâlniți cu ea. Și vezi, ideea aia faină putea cumva să fie subiectul unui video, de exemplu, dacă faceți content, sau putea să reprezinte subiectul de discuție în următorul meeting pe care îl aveți cu echipa voastră, dacă sunteți șefi sau dacă, de exemplu, lucrați într-o echipă creativă sau chiar în orice echipă. Vezi, toate lucrurile contează și dacă noi nu reușim să ne detașăm de distragerile astea pe care le avem, nu o să ajungem niciodată să ajungem la rezultate sau dacă ajungem la ele, nu o să fie cele pe care noi ni le dorim și pur și simplu o să ajungem foarte târziu acolo. Mi-am aminte că vorbeam cu Toma despre canalele noastre de YouTube și îmi spunea, bă, nu știu, îmi place foarte mult așa cum merge, se uită lumea, vin vizualizări, dar parcă, și am zis, bă, în decembrie o să ai 350.000, 400.000 de view-uri. Bă, e cam mult, știi, și o să faci 1000 și ceva de subscribe pe lună. Bă, e cam mult, știi. Dar eu cumva văzusem cam cum merge treaba și cumva știam ce se va întâmpla, dar ce am învățat din chestia asta este faptul că așteptările realiste sunt foarte bune. Eu în relații nu mai am așteptări. Din păcate nu sunt cel mai rănit om din lume, dar cumva nu vreau să am așteptări. Iubesc, ajut, fac treabă, dar nu vreau să mai am așteptări. Țin de mine, sunt alegerile mele. Dar uitându-mă la Toma, la gândirea lui, mi-am dat seama că el își pune golul undeva aici, ca în momentul în care deși muncește ca și cum vrea să ajungă aici. Și în momentul în care ajunge aici, el se aștepta aici. Și fericirea este cu atât mai mare pentru că se aștepta la aici. Și nu pentru că era el humble și nu voia, bă, stai puțin că... Nu, pentru că lasă benefit of the doubt. Și anume, nu știi piața, nu știi ce se poate întâmpla, nu știi ce impact major va avea chestia asta, dar tu trebuie să rămâi disciplinat în a face lucruri pe care zici că le faci. Dacă vreau să filmez un video pe canalul ăsta în fiecare zi în următoarea perioadă, trebuie să fac asta. Și ceea ce înseamnă că orice intervine în timpul meu, eu trebuie ori să-mi fac timp, ori să recuperez timpul. După ce am făcut altceva ce cumva m-ar fi ajutat. Și sunt lucruri la care puteți să vă gândiți. Știu că pare ciudat și să știți că cu cât aveți o viață mai simplă, adică vă duceți la job, ajungeți acasă, faceți un workout sau vă întâlniți cu cineva, ai viață simplă. Și îmi pare rău să vă spun chestia asta sau îmi pare bine să vă spun chestia asta, că puteți să vă schimbați viața. Poate că acum este timpul să vă duceți să învățați limba aia străină pe care vreți să o învățați. Sau să vă apucați de actorie, de pictură, de... nu știu.
să învățați programare, să faceți alte chestii. Pentru că aveți timp. Da, dacă dormim că suntem obosiți 17 ore, am fost obosit, frate, că am muncit sau am ieșit așa cu băieții, am băut puțin mai mult, dar trebuie să mă odihnesc. Că e greu, îți dai seama, ce atâta muncă toată săptămâna, e mai bine să mă uit la Netflix tot weekendul. Păi eu când ajung în weekend nu mai știu cum să mai muncesc. Și asta vreau să spun, nu vreau să vă comparați cu mine și nu vreau să mă compar. Eu mă compar cu mine din trecut. Cu mine care după ce, și cu asta o să închei, după ce mergeam la concerte și stăteam pe drumuri și dădeam o grămadă de bani pe Uber-uri și după aia așteptam, după ce veneam din capul cealaltă al țării, veneam și după aia eram lăsat în altă parte și trebuia să mai iau un Uber și după aia ajungeam acasă mort, obosit. Nu mai venea să mă muncesc, mă puneam la calculator să joc, pentru că am muncit și după aia îmi și argumentam, băi, știi care e faza Unicom? Ziceau oamenii, bă, da, mă, dar tu într-o oră faci cât facem noi. Bă, nu, pentru că stresul la care tu ești supus e mult mai mare decât stresul la care te supuși în fiecare zi, ceea ce vreau să spun că dacă aveți un job repetitiv, este cea mai mare binecuvântare pe care puteți să o aveți. Puteți să stați acolo, să-l faceți treaba și după aia aveți niște bani cu care să vă alimentați visele, da? Vreți să vă luați mașină, vreți să faceți în vacanță, vreți să faceți ceva, puteți să vă alimentați asta cu jobul pe care îl aveți. După ce ați terminat de cheltuit alte chestii, da? Vorbim de educație financiară în alt video. După ce faceți chestiile astea, munciți și la altceva. Pentru că o să zici, da, mă, da, cât să muncești? Bucură-te de viață atunci. Dar când nu o să te mai poți bucura de viață pentru că ai chestii de făcut, chestii de întreținut, pentru că nu le-ai făcut la timp, atunci o să fie mai greu și nu prea poți să dai înapoi. De asta am exemplu cu creditul la casă sau creditul la alte chestii, pentru că nu poți să le mai dai înapoi. Trebuie să fii băgat în asta și nu-ți mai dă curajul ăla, gen, bă, am 50.000 în cont, am credit de 100.000, dar eu oricând pot să plătesc jumate și după aceea să plătesc mai puțin la rată și vezi mentalitatea asta că, bă, sunt bazat, adică gen, nu e o investiție bună, dar trebuie să o gândiți așa, nu trebuie să gândiți, mă, frate, am rata asta în fiecare lună și mai scad și ăștia salariu și mai vrea și asta să ies cu ea în oraș. Cam greu, mamă, și a apărut și iPhone 13, nu știu, mai bag niște ore suplimentare și o să facă orele suplimentare. O să te ia mai multe lângă aia ta cu care vrei să petreci timp. O să te obosească mai rău pentru că o să fii mai stresat pentru că mai ai și plățile de făcut și pentru că tu vrei anumite chestii de care nu ai neapărat nevoie, poate ai nevoie, poate nu ai nevoie și vreau să vă spun că în concluzie alegarea asta după, să zicem, bani, după goals, după scopuri care nu sunt neapărat importante, o să vă aducă în punctul în care poți să ai toți banii din lume. De exemplu, Steve Jobs și mulți alți artiști care au murit, da? Steve Jobs și după aia mulți alți artiști. Și după cum spuneam, mulți artiști sau mulți oameni importanți sau bogați, când a venit boala peste ei, când a venit momentul acela, toți banii din lume nu i-au mai ajutat. Unii și-au mai prelungit viața cu puțin, dar ce viață e aia când știi că o să mori? Către ce te îndrepți? Cumva frumusețea vieții este că nu știi ce se va întâmpla mâine, nu știi dacă mai ai ziua de mâine. Deci înseamnă că dacă acest hustle, să zic așa, această încercare de a reuși sau a dezvolta diferite surse de venit sau de a dezvolta diferite relații din care să obțineți diferite lucruri sau să faceți o persoană să vă iubească, așa mai departe. Dacă toate lucrurile astea vă ocupă timpul și voi nu ajungeți să mai trăiți, vă pierdeți viața. Și o să zici, da, nu se contrazice chestia asta cu ceea ce spuneai inițial, că trebuie să trăiești viața într-o anumită direcție. Da, trebuie, în sensul că avem tendința să ne pierdem foarte ușor pentru lucruri pe care alții le fac, lucruri din care alții câștigă. Și cred că cea mai mare fericire este atunci când faci ceva, atunci când faci ceva și câștigi. Când participi la ceva și câștigi. Când muncești și ți iese ceva. Când pictezi de 10 ani și la un moment dat o pictură este la nu știu ce expoziție și primește un premiu sau este vândută cu 1.000.000 de euro sau așa mai departe. Astea sunt lucruri care ne aduc cea mai mare fericire. Cel mai mic fericire am băut o bere. Am mâncat chipsuri, m-am uitat la ceva pe Netflix. Da, nu zic că astea nu sunt faine, nu? Am ieșit cu cineva, mi-a luat o mașină nouă. Sunt faine, dar nu se compară cu return-ul ăsta, cu cineva care e lângă tine spune te iubesc și tu mănânci un covrig de la Luca, la Unirii sau
același scenariu poate să fie nu știu ce Mercedes pe nu știu unde. Da, nu neg chestiile astea, sunt faine, se pot întâmpla lucruri faine, dar nu vă lăsați duși de viață și nu vă lăsați duși, iar vorbesc la proba, nu te lăsa tu dus de viața altora, ci trăiește pe a ta. Poate ție îți place să te uiți la filme și poate să le comentezi. Și după aia faci un canal pe YouTube în care comentezi filme. Ok, that's your side hustle, din aia câștigi, din aia trăiești, din aia faci viața să fie ușoară, mă rog, ușoară, să trăiești și faci ceea ce îți place. A zis cineva că nu se poate. A zis cineva că trebuie să duci la facultate. A zis cineva că trebuie să faci altceva. N-a zis nimeni. Dar atâta timp cât tu vrei să faci ceva pentru că altul a făcut sau pentru că altul spune sau pentru că prietenii tăi fac asta, schimbă-ți prietenii dacă nu sunt conform lucrurilor în care tu crezi. Eu am făcut în ultimul timp asta și este greu. Îmi plânge inima după unii dintre ei. Dar e mai bine. E mai bine pentru mine și probabil e mai bine și pentru ei. Și dacă nu e mai bine pentru ei, îmi pare rău, dar dacă ei înțeleg de ce am luat anumite decizii, o să mă respecte și mai mult la final. Și o să-și dea seama că din iubire am făcut asta. Și cum spuneam în video de la începutul anului, lucru pe care l-am învățat este dacă nu poți să te ajuți pe tine, nu poți să ajuți pe altcineva. Și cred asta cu tărie din ce în ce mai mult. Și asta spun. Uitați-vă la voi, la ceea ce vouă vă place, analizați, stați puțin, nu vă aruncați în toate lucrurile pe care le fac alții. Și începeți să faceți pas cu pas lucruri pe care voi vi le doriți. Din nou spun pe care tu ți le dorești. Ți le dorești de la tine. Și după aia poți să-ți pui pretenții dacă vrei să fii rănit și de la alții. Dar în mare parte de la tine. Și o să vezi cum știi că ceea ce îți propui atragi și o să atragi oameni care au aceleași apucături ca tine. Apucături sănătoase de altfel. Așa că abonează-te dacă îți plac astfel de discuții și lasă un comentariu, nu știu. Spune despre ce vrei să mai vorbim. Sau să vorbesc, că eu vorbesc aici. Dar poate vorbim. Până atunci rămâneți de vorbă cu voi.